În acest video vom discuta despre noile microfoane de la Rycote. Rycote este o companie care produce protecții de microfoane și accesorii de sunet de peste un deceniu. Conform departamentului de marketing, plănuiau de câțiva ani să producă aceste microfoane. Dar, oportunitatea a venit recent când au extins echipa de ingineri și cercetare, inițial pentru a face produse de protecție și mai bune și mai inovatoare. Dar, având echipa asta și având atât de multă experiență în domeniul sunetului, au știut cum să proiecteze aceste microfoane, bazat și pe ani de feedback de la profesioniștii din lumea sunetului. Fiind un competitor direct pentru preiubitul Sennheiser MKH416, HC22 va fi probabil cel mai folosit ca microfon de boom sau pentru documentar și ENG, adică pe un suport de microfon direct pe cameră. Dar este foarte bun și pentru captat efecte sonore, ambianță și folii. Vine doar într-o cutie de plastic dur, neagră și mată, fără niciun fel de accesorii. Rycote citează două motive pentru care a făcut asta. 1. Pentru a reduce costul transportului, cât și risipa de plastic și carton în urma ambalării, și 2. Pentru a reduce costul produsului. În ideea modularității, alege clientul cum dorește să accesorizeze microfonul. În cele mai multe cazuri, majoritatea oamenilor doresc doar microfonul oricum, având deja un întreg ecosistem de suspensie, antivânt, transmisie, deci decizia lor este cumva logică, mai ales că se adresează profesioniștilor. Este construit foarte bine. Preamplificatorul microfonului este din alamă, iar tubul de interferențe este făcut din aluminiu. Este foarte bine balansat, fiind ușor mai greu în partea din spate. Asta ajută foarte mult la echilibrul sistemului de prindere, microfoanele fiind de obicei puse puțin mai în față ca să fie cât mai aproape de sursa de sunet. Are mufe Neutrik placate cu aur pentru conectivitate supremă. Mai bun de atât nu cred că există. Necesită phantom power, adică 48 de volți, fiind totuși un microfon condenser. Este hipercardioid și cam așa arată graficul de captare a sunetului. Are zgomot propriu sau self-noise de 8,4 decibeli, o cifră foarte respectabilă, orice microfon sub 10 decibeli fiind din gama profesională. Are un răspuns pe frecvențe ascuțit, cu un boost pe frecvențele înalte, cred că au fost gândite să stea într-o protecție sau cu burete, ceea ce duce la un sunet balansat, neagresiv pe consoane. Are un design făcut pentru a apăra împotriva interferențelor radio, iar cuplat cu filtrul RF al sistemului NanoShield, putem sta liniștiți cu privire la acest aspect. Odată cu trendul crescător al producției de conținut pentru online, care va fi ascultat pe telefoane și tablete, s-a modificat și felul în care este captat și masterizat sunetul. Este nevoie de prezență, un boost pe frecvențe medii și înalte pentru a pătrunde prin difuzoarele minuscule ale dispozitivelor mobile. Cu noi generații de producători video, s-a modificat și felul în care se procesează și fluxul. De multe ori se lucrează în ritm alert pentru a obține un produs finit cât mai repede și urcat pe social media. În acest sens, îmi plac foarte mult aceste microfoane pentru că sună cum ar suna după ce le trec prin procesul meu de masterizare, ceea ce simplifică mult lucrurile. Dacă vă trebuie informații în zona joasă de frecvențe, care este drastic redusă, trebuie ridicat destul de mult ca să aduceți înapoi ceva de acolo. Gândindu-mă totuși când am avut nevoie de mai multe frecvențe joase, am realizat că destul de rar. Oricum, vocile și majoritatea efectelor pe care le înregistrez trebuie procesate și integrate astfel încât să sune similar cu felul în care percepe urechea umană, care nu percepe mai nimic cu bas puternic. Este în gama premium, între Sennheiser 416 și Rode NTG3, care sunt două microfoane clasice. Nu este neapărat un produs pentru cei care sunt la început de drum, mai ales dacă nu știu cum să-l folosească. Dar asta depinde și de cum priviți investițiile. Eu prefer să aștept un pic până am banii să cumpăr ceva super de calitate, să știu că mă ține ani buni și că nu tot schimb la câțiva ani și că pot să mă bazez pe sculele astea când sunt la un proiect serios. Fiind un produs premium, are și un design superb. Îmi place foarte mult accentul roșu pe acest negru mat, dar probabil că nu le voi vedea prea des, fiind mai tot timpul montate în sistemul NanoShield. Care este diferența dintre microfoanele astea, între HC15 și HC22? Au exact aceeași capsulă și este doar tubul de interferență diferit și implicit felul în care prind sunetul. Ambele microfoane sunt hipercardioide, sună asemănător, doar că HC22, care cred că vine de la lungimea de 22 de centimetri, este direcțional. Deci boom, ideal pentru locații exterioare. Iar HC15, cu lungime de 15 cm, are tubul de interferență mult mai scurt, fiind mai generos cu plaja de captare a sunetului, astfel fiind ideal pentru a filma în interior.
Fiind mai iertător, prinde și mai puțin din partea din spate, reverberația din locațiile de interior și asta îl face grozav. Pentru ING și documentar este ideal HC22, fiind mai direcțional, iar pentru instrumente, efecte sonore și ambianțe este mai bun HC15, având acest pattern mai permisiv. Am folosit HC22 pe teren timp de o lună cu blimpul Nano Shield, direct pe cameră, printr-un Magic Arm, având intrare XLR cu Phantom Power. Iată câteva teste din teren. Stăm câte 12 ore aici. Da, da, jur. Am conștientizat că ar fi mult mai ok să pot să ajut în continuare oamenii, fie fiind vorba că sunt oameni de la noi din țară sau sunt oameni din altă țară, cu toții suntem oameni și avem nevoie de ajutor. Avem un elicopter care zboară la nivelul solului, vântul bate foarte tare și foarte multă lume care vorbește în jur. Sunt cam la 1 metru față de microfon și sunt curios cum se aude. Din experiența mea o să fie ok. Iar acum cu același vânt sunt la 1,5 metru de microfon, îi pus pe cameră, nu în stil boom, dacă ar fi în stil boom vedea o umbră aici, dar s-ar auzi excelent orice ar fi, cum ați văzut și în celelalte teste. Am folosit HC22 și la un promo, într-o sală mare de concert cu reverberație destul de puternică. Cu puțină procesare am fost foarte mulțumit de rezultat, deși acum că mă gândesc poate ar fi fost mai bine să folosesc HC15, din cauza reverberației mari a sălii. Our first musical project together should be only around the music of Johann Sebastian Bach. And we imagined an evening in his house. We know that Bach invited many friends. Last 27 years of his life in Leipzig, they played in Café Zimmermann, all traveling musicians meeting there, his students, family and so. Fiind aceeași capsulă, eu prefer să dețin ambele microfoane și să le schimb în funcție de scenariu și de nevoile proiectului, având siguranța că se combină impecabil pistele audio în cadrul aceluiași proiect. Asta e de obicei o problemă când folosim un microfon foarte bun, shotgun, și un microfon foarte bun pentru interior, un small condenser. Dintre toate shotgun-urile pe care le folosesc, mi se pare că HC-urile au o rejecție foarte bună în partea din spate, acesta fiind de obicei un minus al capsulelor hipercardioid. De asemenea, este mai ușor decât NTG3, având doar 100 de grame HC22 și 90 de grame HC15. NTG3 are 165 de grame. HC22 este și puțin mai mic decât NTG3. Fiind vorba de shotgun-uri, trebuie să discutăm și de handling noise, adică felul în care se comportă la mișcare și atingere. Pe suport nu prea nicio vibrație, deși asta depinde mult și de blimp. Dar după cum spuneam, neavând foarte multă informație în partea de jos, unde se întâmplă și vibrațiile, nu o să prea avem niciun fel de problemă decât în scenarii foarte agresive să prindem aceste vibrații și handling noise. Iată un exemplu interesant, trece un avion pe deasupra. Microfoanele sunt la aproape 45 de grade, mai mult sau mai puțin cum ar fi într-un caz ideal, când avem un boomist. Iată un exemplu interesant, trece un avion pe deasupra.
Microfoanele sunt la aproape 45 de grade, mai mult sau mai puțin cum ar fi într-un caz ideal, când avem un bumist. Iată un exemplu interesant, trece un avion pe deasupra. Microfoanele sunt la aproape 45 de grade, mai mult sau mai puțin cum ar fi într-un caz ideal, când avem un bumist. Rică nu știa să zică, râu rățușcă, rămurică. Dar de când băiatul învață poezia despre rață, Rică știa cum să zică, râu, rățușcă, rămurică. Rică nu știa să zică, râu, rățușcă, rămurică. Dar de când băiatul învață poezia despre rață, Rică știa cum să zică, râu, rățușcă, rămurică. Rică nu știa să zică, râu, rățușcă, rămurică. Dar de când băiatul învață poezia despre rață, Rică știa cum să zică, râu, rățușcă, rămurică. Felicitări, Raicot, pentru prima serie de microfoane produse de o companie care nici măcar nu a făcut asta până acum. Mi se pare că au dat lovitura. Din nou, cred că asta e pentru generația nouă de content creators și pentru sunetiștii care sunt deschiși la nou și vor să învețe ceva nou sau să experimenteze ceva nou. Și apropo, dacă sunteți curioși de sistemele astea NanoShield, am făcut un video separat despre ele și le găsiți pe acest canal.